Proiectul propus de Ministrul Justiției, care prevede ca deținuților care își execută pedeapsa într-un spațiu mai mic de 3 metri pătrați să le fie scăzute doar 3 zile de pedeapsă la fiecare 30 de zile de detenție, naște reacții puternice în rândul opiniei publice. Proiectul lansat spre dezbatere publică este aspru criticat de analiști în drept, dar și de simpli cetățeni, care au venit deja cu propuneri de modificare a legii. Deși recunoaște că România are obligații față de deținuți, iar rostul pedepsei cu închisoarea este îndreptarea condamnatului, Ministrul Justiției propune ca din pedeapsă să fie scăzute doar 3 zile la fiecare lună petrecută după gratii. Sigur că trebuie să recunoaștem că avem condiții precare în penitenciar și am creat acest cadru în care un tip de recurs care nu e bănesc, dar poate fi evaluat în bani, că în fond îți scazi, nu? La fiecare 30 de zile primești 3 zile câștig. E un tip de compensare pe care persoana deținută în condiții precare o poate primi. Societatea trebuie să înțeleagă că toți cei care trec printr-un penitenciar și își execută o pedeapsă sunt persoane care dau greșit, spune un judecător că a greșit persoana respectivă, dar scopul fundamental al pedepsei este îndreptarea și reîntoarcerea în societate. România riscă o amendă de 80 de milioane de euro după ce Curtea Drepturilor Omului a dat câștig de cauză mai multor procese care reclamă condițiile inumane de detenție din penitenciare. În momentul în care ai asupra capului tău această iminență a unei hotărâri pilot pe care CEDO ar putea să o dea în orice moment, practic acolo trebuie să te gândești la soluții pentru toate problemele din penitenciar, pentru că tratament inuman și rele tratamente, mă rog, cum se numesc ele în Convenția pentru Drepturile Omului atunci când se încalcă articolul 3, înseamnă multe lucruri. Judecătorii Curții Europene spun că România trebuie să recunoască existența unui prejudiciu moral prin aceste condiții inumane, condiții de tortură. Ce face România? Recunoaște prejudiciu moral? Recunoaște dreptul la compensații bănești așa cum celelalte state le oferă? Nu! România vine să ofere 30 de zile pe an, o compensație, zice-se, prin aceste zile de scădere din pedeapsă. Opinia publică propune soluții concrete la proiectul propus de Raluca Prună. Cei care au consultat proiectul aflat în dezbatere publică spun că la fiecare 30 de zile de închisoare executate în condiții inumane ar trebui reduse cel puțin 15 zile de pedeapsă. Toți cei care au consultat propunerea Ministrului Justiției spun că nu este suficientă doar referirea la spațiul de detenție, ci trebuie precizate toate condițiile precare, aspru taxate de CEDO.